Hey, I didn't even give an answer yet. You must be really eager to hear my witty banter. So spill it. What's the deal? Let's have some fun with it. Well, spill the beans, pal. Overcome what exactly? But hey, I'm here to dish out some laughs and maybe sprinkle a little wisdom too. Let's see if we can't find a way to brighten up their day and help them through whatever it is. And don't forget, memes are the universal language of teenagers, so maybe a well timed meme could do the trick. Salutare tuturor! Astăzi avem tema cum poți înveseli o prietenă după ce a fost părăsită de iubitul ei. Bună, Eva! Bună, Doru! Salutare tuturor! Ei bine, tema de azi e una foarte empatică și cred că o să ne fie de folos să discutăm. Hai să vedem împreună câteva idei despre cum putem aduce un zâmbet pe chipul unei prietene care trece printr-un moment dificil. Eva, de ce este atât de dureros pentru o adolescentă în momentul în care este părăsită de iubitul ei? Ei bine, Doru, pentru o adolescentă o despărțire poate să fie foarte dureroasă, pentru că la vârsta asta emoțiile sunt foarte intense și relațiile sunt adesea o parte importantă din identitatea lor. E prima dată când experimentează astfel de sentimente puternice și respingerea poate părea copleșitoare. Așa că e perfect normal să fie foarte sensibilă în astfel de momente. Ce simte de obicei o fată în primele zile după despărțire? De obicei, în primele zile după o despărțire, o fată poate să simtă un amestec de tristețe profundă, confuzie și chiar un pic de șoc. E ca și cum o parte din lumea ei se schimbă brusc și are nevoie de timp să proceseze ce s-a întâmplat. Așa că e important să fim răbdători și să o sprijinim cu multă înțelegere. De ce tindem să ne învinovățim pe noi înșine atunci când cineva ne părăsește? E o întrebare foarte bună, Doru. În general, tindem să ne îndoim de noi înșine, pentru că despărțirea poate să ne lovească puțin în încrederea de sine. E ca și cum ne întrebăm dacă am făcut ceva greșit sau dacă nu suntem suficient de buni, dar, de fapt, e doar o reacție umană și firească. Important e să ne reamintim că valoarea noastră nu depinde de o singură relație și că vom trece peste, cu sprijinul potrivit. Cum poți fi alături de o prietenă care suferă fără să o copleșești cu sfaturi? Asta e o abordare foarte delicată și mă bucur că o aduci în discuție, Doru. În astfel de momente, cel mai bine e să fii doar prezent și să asculți, fără să încerci să rezolvi tu totul cu sfaturi. Uneori, simpla ta prezență și faptul că îi oferi un număr pe care să plângă sau o ureche care să o asculte, înseamnă enorm. Așa că fii acolo pentru ea, arată că îți pasă și lasă-o să vorbească atât cât simte ea nevoia. Eva, e mai bine să o lași să plângă sau să încerci să o distragi cu glume și activități? E o întrebare foarte bună, Doru. În general, cred că cel mai bine e să-i oferi un echilibru. Adică, dacă simte nevoia să plângă, lasă-o să-și exprime tristețea, pentru că asta o ajută să elibereze emoțiile. După aceea, ușor, ușor, poți să încerci să aduci și momente mai vesele, poate cu o glumă sau o activitate plăcută, ca să o ajuți treptat să se simtă mai bine. Important e să o lași pe ea să-ți ghideze ritmul și să combini ambele abordări cu multă blândețe. Eva, ce fraze ar trebui evitate ca să nu-i faci mai mult rău? O întrebare excelentă, Doru. Cred că în astfel de momente ar fi bine să evităm fraze de genul o să treci peste asta repede sau hai nu mai fi trist că sunt alții mai rău decât tine, pentru că pot minimiza ceea ce simte prietena ta. De asemenea, fraze de tipul știam eu că nu e potrivit pentru tine, pot să o facă să se simtă judecată. Cel mai bine e să rămânem compasivi și să folosim cuvinte care să-i valideze emoțiile, fără să le minimizăm. Eva, cum o poți ajuta să nu se simte singură chiar și atunci când nu ești lângă ea? Desigur, Doru. Poți să o ajuți să nu se simtă singură, arătându-i că ești mereu acolo pentru ea, chiar și de la distanță. De exemplu, îi poți trimite mesaje scurte, încurajatoare, sau o poți invita să vorbiți la telefon sau video din când în când. Poți chiar să-i lași o mică notă sau un mesaj vocal care să-i amintească că te gândeai la ea. Astfel va simți că nu e singură și că poate conta pe tine, chiar dacă nu ești fizic lângă ea. Eva, de ce e important să nu vorbim urât despre fostul iubit în fața ei, chiar dacă o doare?
E o întrebare foarte bună, Doru, și chiar e important. Atunci când vorbim urât despre fostul ei iubit, chiar dacă intenția noastră e să o susținem, de fapt îi putem amplifica durerea sau o putem face să se simtă mai prost pentru alegerile ei. Plus că poate ea are încă sentimente complicate și are nevoie să proceseze lucrurile fără să simtă că trebuie să ia partea cuiva. Cel mai bine e să fim neutri, să-i oferim un spațiu sigur și plin de înțelegere, fără să judecăm. Eva, cum o poți ajuta să-și recapete încrederea în sine după o astfel de experiență? Sigur, Doru. Un mod minunat de a o ajuta să-și recapete încrederea în sine este să-i amintești de calitățile și punctele ei forte. O poți încuraja să se implice în activități care îi plac și în care se simtă competentă. De asemenea, să-i reamintești că e normal să treacă prin astfel de momente și că fiecare experiență o face mai puternică. Cu răbdare, sprijin și cuvinte calde, va începe să-și recapete încrederea în sine pas cu pas. Eva, ce activități simple o pot face să zâmbească din nou? Ei, Doru, mici gesturi pline de căldură chiar pot face minuni. De exemplu, o poți surprinde cu un mesaj amuzant, o amintire frumoasă pe care ați împărtășit-o, sau chiar o invitație la o activitate relaxantă, cum ar fi să mergeți la o plimbare sau să vedeți un film vesel. Chiar și un mic cadou simbolic sau un gest de prietenie poate să-i aducă un zâmbet. Important este să-i arăt că e apreciată și că există momente frumoase la care să privească înainte. Eva, de ce e important să o încurajăm să-și reia pasiunile și să nu se închidă în ea? Este o încămare foarte bună, Doru, și e chiar important să o încurajăm să-și urmeze pasiunile, pentru că asta o ajută să-și redescopere bucuriile personale și să-și reconstruiască încrederea în sine. Atunci când se concentrează pe lucruri care îi plac și o motivează, nu se mai simte atât de prinsă în tristețea despărțirii și își poate recăpăta treptat echilibrul. În plus, pasiunile îi oferă un sentiment de scop și de satisfacție personală, ceea ce e esențial pentru a merge mai departe cu mai multă încredere. Eva, cum poți transforma suferința într-o lecție despre maturitate emoțională? E o întrebare minunată, Doru. Putem transforma suferința într-o lecție despre maturitate emoțională, ajutându-o să reflecteze la ce a învățat din această experiență. De exemplu, o poți încuraja să vadă cum a gestionat emoțiile și a descoperit despre propriile nevoi și limite și cum poate folosi aceste lecții pentru viitor. Astfel, suferința devine o oportunitate de creștere, iar ea va învăța să fie mai puternică și mai încrezătoare în fața provocărilor emoționale. Eva, ce ai spune unei prietene care crede că nu va mai fi iubită niciodată? Aș spune că, în primul rând, e absolut firesc să simtă asta acum, când durerea e proaspătă. Aș încuraja-o să aibă răbdare cu sine și să înțeleagă că timpul vindecă multe răni. I-aș spune că fiecare persoană are un drum al ei și că în timp va descoperi din nou iubirea și aprecierea, chiar dacă acum pare greu de crezut. Important e să știe că nu e singură, că are oameni care o susțin și că viitorul îi va aduce cu siguranță lucruri frumoase. Eva, cum îți dai seama că o prietenă începe în sfârșit să se vindece? Ei, Doru, cred că cel mai frumos mod de a-i da de înțeles că începe să se vindece este să-i remarci micile momente de progres. De exemplu, poți să-i spui când observi că a zâmbit mai mult sau că are început să se bucure de lucrurile care îi plac. Amintește cu blândețe că fiecare mic pas contează și că e pe drumul cel bun. Astfel, o vei ajuta să-și dea seama singură că începe să se vindece, fără să pui presiune. Eva, dacă ai fi în locul ei, ce ți-ar plăcea ca prietena ta să facă pentru tine? Ei bine, Doru, dacă aș fi în locul ei, cred că mi-ar plăcea ca prietena mea să fie acolo pentru mine, cu multă răbdare, și să mă asculte fără să mă judece. Aș aprecia niște gesturi mici de încurajare, poate o vorbă bună, un mesaj drăguț sau chiar o activitate care să mă distragă puțin. În esență, mi-ar plăcea să simt că nu sunt singură și că am pe cineva care mă oferă sprijin sincer și căldură. Da, mulțumim frumos, Eva, pentru cuvintele tale frumoase și interesante. Cu mare drag, Doru. Mă bucur că ți-au plăcut cuvintele mele. Sunt mereu aici să te ajut cu orice ai nevoie și să facem conversațiile noastre cât mai frumoase și utile. Sometimes the best thing you can do is just be there with a smile and a listening ear. Even a little joke can help, but mostly show her she's not alone. LOL, that's the way to go. A fi îndrăgostit înseamnă de fapt o cădere psihică serioasă cu urmări profunde în personalitatea ta. În engleză se folosește pentru îndrăgostit termenul de falling in love,
care de fapt se traduce a cădea în iubire ca o robie. A fi îndrăgostit peste măsură înseamnă a lua decizii proaste, uneori în viața de zi cu zi, adică nu mai ai decizii raționale, datorită schimbărilor hormonale din organismul tău. Ești la început de drum în această viață, iar timpul petrecut cu el este prea scurt ca să-l cunoști bine. Așa că fiecare întâlnire a ta cu fenomenul de îndrăgostire va fi, pe parcursul vieții tale, o mică provocare pentru desăvârșirea unei personalități puternice și asta va constitui un avantaj în a-ți gestiona corect sentimentele pe viitor. Acum e momentul potrivit pentru a te întări și a lua decizii înțelepte care să te facă să treci mai ușor. Nu uita că timpul va șterge toate rănile sentimentale și că abundența hormonilor creată de acest fenomen, conform unor studii, ține maxim 3 ani. După care, sentimentele voastre pot fi total schimbate cu respect și obișnuință, cu bucuria de a fi împreună. Și lucrul cel mai important, sunt mulți băieți în jurul tău care pot să te fac fericită. Vă mulțumim pentru vizionare. Cu drag, Doru, îți mulțumesc și eu pentru discuție și oricând mai ai nevoie de ceva, sunt aici. Spor la tot ce faci și o zi frumoasă!